kitchen, bucătărie, refrigerator, frigider, stove, aragaz, oven, cuptor, microwave, cuptor cu microunde, sink, ciuvetă, dishwasher, mașină de spălat vase, kettle, ceainic, toaster, prăjitor de pâine, blender, blender, cabinet, dulap, countertop, blat, plate, farfurie, bowl, bol, cup, ceașcă, glass, pahar, mug, cană, knife, cuțit, fork, furculiță, spoon, lingură, pan, tigaie, pot, oală, cutting board, tocător, salt, sare, pepper, piper, sugar, zahăr, food, mâncare, water, apă, tea, ceai, coffee, cafea, bucătărie, kitchen, frigider, refrigerator, aragaz, stove, cuptor, oven, cuptor cu microunde, microwave, ciuvetă, sink, mașină de spălat vase, dishwasher, ceainic, kettle, prăjitor de pâine, toaster, blender, blender, dulap, cabinet,
Blat. Countertop. Farfurie. Plate. Bol. Bowl. Ceașcă. Cup. Pahar. Glass. Cană. Mug. Cuțit. Knife. Furculiță. Fork. Lingură. Spoon. Tigaie. Pan. Oală. Pot. Tocător. Cutting board. Sare. Salt. Piper. Pepper. Zahăr. Sugar. Mâncare. Food. Apă. Water. Ceai. Tea. Cafea. Coffee.